să nu vină? Nu, dă-te din coadă. Hai, acum. Ecologic Islamic Moldova. Islamic Moldova, da. Oamenii cavernilor. Da. În direct. În direct. La Frote 10, Antena 1. Hai, Andreea. Acum s-au oferit să face curățenie. Orașul verde. Îl distruge ușor. La Ștefi. Salut. Am dat Chișoc a filmat. Așa, Florin, așa, hai de acolo, ții. Uite, iată. Egal utilitate. Oamenii cavernelor. Exclusivitate bună și devinuam. Mai departe. Aici? Uite. Mergem mai departe. Mai sus? Ia-te la mine. Nu te cazi, tu ești în filmarea asta. Mergem prin marginea aia, da, până la izvorul ăla, la ce izvor e? 5. Și care-i pe aici? 14 după pod, acolo. Acolo, până acolo mergem. Și controlăm mușchii, facem curățenie. Aici, Mergi și eu tot acolo? Băieți, l-am mai dat interviu. Da, dă-mi direct. Da.